Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip de Stumble Guys. Am 1810 gemuri și astăzi vom cumpăra Stumble Pass-ul și sper eu să-l completăm. Bun, vreau ca la acest episod să facem 18 like-uri. Sper că se vor face. Hai să deschidem niște lucky spin-uri cât mai încet. Nu, gemuri. Mamă, ne-a dat din prima așa. Bun. Gemuri. Gemuri, da. Bun, atât a fost și cu gemurile și cu lucky spin-urile. Am luat acest skin. Vom și juca cu el. Santa Claus este transformat așa într-un Moș Crăciun mai rău, aș putea spune. Haideți să cumpărăm Stumble Pass-ul. Mai întâi să dăm aici 30 de gemuri, să completăm Stumble Pass-ul și după deschidem. Bine, voi reveni eu când am terminat. Din păcate am rămas fără gemuri și ar trebui să luăm de aici. 50, cred că ne ajung. Mai avem foarte puțin. Bun, perfect. Și luăm și emote-ul. Bun, acum hai să deschidem. Aici ne dă omulețul de zăpadă, Snowman. Rarer better. Eu zic că dă legendară, că nu mi-a mai dat de mult timp. Ce aproape. Stumble tokens, gemul. Emote ăsta cu... Nu vreau să zic. Legendar. Ai mă, legendara aia. O să deschidem cu Stumble tokens la final. Mi-a picat și speciala de aur. Rară. Emote cu cadou. Tot aștept o legendară oricare. Ultima dată mi-a picat doctorul acela cu roșu. Hai cu legendara. Nu, departe, foarte departe. Și nimic nou până acum. Animation. Foarte departe legendara. Nimic nou. Avem footstep cu zăpadă, cu fulgi de zăpadă. Măcar dacă nu ninge, să ningă pe Stumble Guys. Duplicate. Hai, aici trebuie să pice o legendară. N-are cum. Nu pot să cred.
de particeal. Aici pică renul ăsta musculos. Și să luăm și emote-ul. Common or better. Aici nu am pretenții. Uitați, asta mi-a picat ultima dată. Doctorul acela. Duplicate. Hai totuși să zic că pică uncommon. Nu, aproape. Simmer Bea. Un skin nou. Mergem cu cadouri. Bun. Asta era de la Free. Legendară? Epică. Epică. Bun. Uncommon? Nu. Common. Nu, dacă ne-a dat epica, nu ne-a dat. Ne dă ceva rar. Nu, uncommon? Uncommon? Bine. Dar tot nu l-am. Emote cu Let's Know. Frumos. Nu este ultimul spin. Asta. Bine! Da, l-am. Da, trist. A fost ultimul, dar știu că nu mai dădea, în fine. De fapt, ăsta e ultimul, dar știam că este ceva cu Epic or Better. Legendară? Asta, cred că mi-a picat de emote cu față înghețată. 242 de Stumble Tokens. Hai să vedem. Mai avem și gemuri. Să dăm la ăsta sau... Aici câte skin-uri avem noi? 1, 2, 3. Doar 3 skin-uri noi. Aici. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Uite, dăm una aici și una aici. Hai cu un skin nou, te rog. Un skin nou. Orice skin nou. Hai că... Da, nu. Hai, acum de aici. Un skin nou. Orice skin nou. Nu. Și ultimul spin cu gemuri. Hai cu ceva nou, te rog eu. Departe rău. Mi-a picat asta cu mimă. Măcar un skin nou. Bun, 0 gemuri. Câte dăm? 200... 207 spinuri. Cum ar fi să pice a treia specială? Mamă, ce aproape! A picat Atena în sfârșit de când aștept să o iau. Uite acesta. Mi-a picat mie cu auriu. Care pică cel mai greu. Super Guy. Mamă. Nu, aici departe. Legendară, dar o am.
Ah, cred că am și pe aia. Și cam atât. 119 e... 119... 3 spinuri? Da, cred că 3 spinuri. Acum mi-o dă pe Atena. Bun. Și ultimul spin. Mic. Și mai putem da 2 spinuri? Nu, 1. Și cred că o să mai avem unul. Sper că-i. Departe, departe, departe. Da, mai avem unul. Hai cu ceva nou, orice, dar ceva nou. Special. Legendar. Mamă, bine, dar o am. Mamă, ăsta mă token nu mai trebuia. Hai că mai dau aici un face print din asta și revin. Bun, am revenit cu spinul. Un stumble token, atât. 1. Bun, fix unul ne-a dat, e bine. E bine, foarte bine. Hai cu specială, hai cu specială, hai cu ceva. Mi s-a pus, nu mai știu. Legendar. Fa. No, acum chiar nu mai avem, din păcate. Haideți să dăm... Hai să dăm cu ceva... Un primul skin nou. Nu mai știu ce la rare, nu... La epice parcă mi-a picat ceva. Da, hai să dăm cu ăsta, care a fost gratis, după cu Snowman și după ne ducem cu legendare. N-am selectat emote de banană, hai să mergem cu zăpadă. Se vede? Ah, ok. Mission. Mamă, ăsta-l vreau. Special. Ce face? Dă cu punul. What? Da, în fine. O să vedem ce facem. Dăm cu acest skin gratis. O, fix o mapă cu specific iernii. Ah, am crezut că mi iese. A aruncat banana cu mâna, ce-a făcut? Bun, mă da mai în față. Ne-am calificat foarte leger prima rundă. Avem pingul cam mare, dar nu este nicio problemă. Eu de obicei l-am 40, dar acum nu știu ce are. M-am luat și mănuși pentru degete, dar o să le folosim, să le testăm în episodul următor, să vă zic și o părere. Aici niciodată nu-mi dau seama. Hai să facem schema dacă nu iese. A, nu ești. Mamă.
Aici ne-a ieșit. Cred că ne calific. What? Nu mi-a apăsat. Da, totuși ne calificăm. Ultimii, da, ne calificăm. Dar nu-mi sare, nu înțeleg de ce. Mamă, și cât mă ține în... Vai de mine. Jocul ăsta nu mă contra e. Da. Primul meci n-a fost să fie cu noroc. Următorul skin. Snowman. Mamă, ce merge asta. N-are picioare. Zici că are piciorușele ca Olaf. Cred că chiar dacă îi punea piciorușele, îi punea de la Olaf. Chiar sunt curios cum merge skin-ul ăsta. Parcă stă prea mult pe burtă. Și nu prea îmi place. Nu! Nu, stă prea mult pe burtă și nu-mi place. Da. Și am rămas blocați aici. Yay! Mai că am dat-o la cucuiata. A, deci trebuie să stai fix așa. Dar chiar nu pot să înțeleg. Da. Asta a fost un meci. Asta mă cu oferta, nu m-am mai băgat pe gât. Da, cred că mi-a apărut oferta aia azi de 10 ori. De ce stăm așa mult în meci? Așa. Bun, haideți să vedem dacă facem și noi un win. Când am văzut mapa aia nouă. Aia știu că o va da în a doua rundă. N-am jucat deloc pe ea. Și am încercat la chestia aia nouă cu rumul și nu merge. Chiar dacă o alegi tu, nu merge. Tot mape care vor ei ți le dă. Ne-a picat tot aceeași mapă. E ok acum că n-au fost playerii așa de tryhard. Te rog, nu cădea. Bun. Și ne calificăm al treilea. M-am calificat al treilea. E bine. Mamă, skin-ul ăsta nou. Chiar mi se pare foarte, că te ajută și în meci, că e așa. Mi se pare foarte bun skin-ul ăsta, că te ajută în meci, e așa subțirel și... Da, doar părerea mea este așa. Nu știu, skin-urile astea mai subțirele, mai așa... Alunecă mai bine. Te poți decora. Dar când este vorba să-ți dea un pumn, te-ai cam dus. Dar probabil la robot nu e la fel ca la schelete sau la... Da, în fine. Poate ne pică mapa nouă. Block Dash! Și ne pică mapa nouă în finală. Ia uite skin-ul ăsta cu scheletele verde. Ia, hai să dăm pe jos banana.
N-am dat la nimeni punct, probabil. Hai să dăm un picior. Bun. Da, n-am încurcat pe nimeni. Vreau să iau pisica aia în brațe, dar a sărit. E bine. M-am calificat în finală. Oh, ce dansez acolo cu spatele. Hai, finala. Finala. Mamă, nu mi-a mai picat la baraj de foarte mult timp. Bun, suntem primii. Cum am căzut? M-am căzut, că mi-a dat pun, nu mi-a dat nimic. Mamă, dar sare bine, rău. Oricum ăla a câștigat lejer. Da, câștiga lejer ăla. Cred că stă după face schema aia, da. Nici cu snowman nu putem să facem win. Următorul schimb. Trecem la legendare. La legendare avem renul ăsta, care îl ajută pe Moș Crăciun în fiecare an. Ăsta e șeful renilor. Șeful șefilor. Hai că trebuie să facem cu el. Trebuie să fim primii. Mapa asta e ușoară. Oh, dar a început să sclipească specialele. Mamă, dar ce mare e skin-ul. Și sare greu așa. E bine. E bine. Ne-am calificat lejer în prima rundă. Nu stăm la discuții. Dansăm acolo cu spatele. Chiar e Cătălincă. Animația. Oh, bombardament ușor. Dar dacă n-au ăștia emoți și le dau... Am dat bananuța acolo. N-a murit. What? Așa. Bă! What? Mi-a dat pun. What? Cum n-a murit acolo? Chiar nu înțeleg. Pun acolo frumos. Ne-am calificat frumos în finală. Hai cu mapa nouă. Hai cu mapa nouă. Ce pic așa de greu. Hai cu mapa nouă.
Mama, cât de aproape! Trebuie să câștigăm. Suntem primii. Suntem primii. Ridică-te! Iar am căzut. Bun. Hai, asta e șeful șefilor. Bun, v-am spus că asta e șeful șefilor. Frumos. Easy acolo cu spatele, frumos, le arătăm spatele. Bine. Următorul skin am avea ce am avea. Cu acesta am avea. Și atât. Bine, atât a fost și episodul. Vom juca când vom testa degetarele, mânușile de degete. Și vom juca cu acest skin. Să-l testăm și pe el. Cam atât a fost acest videoclip. Nu uitați să facem 18 like-uri. Nu uitați de subscribe, like. Și atât. Eu am fost Edi. Ciao.